De ce faci asta fără să-ți dai seama? De ce te compari cu toată lumea? Dacă te compari cu toată lumea, nu e despre ceilalți, e despre tine. De ce? Pentru că nu știi cine ești. Chiar e foarte greu să răspunzi la această întrebare. Cine ești tu? Puneți această întrebare de vreo 10 ori, cu foarte multe intonații. Cine ești tu? Cine ești tu? Cine ești tu? Ia vezi ce poți să răspunzi la această întrebare. Și te rog, nu răspunde, sunt mamă, sunt angajat, sunt inginer, sunt IT-ist. Nu, este vorba despre profesie, este vorba despre rol, nu are legătură cu cine ești tu. Din acest motiv este foarte greu să răspunzi la această întrebare. Cine ești tu? Când nu ai identitate, te măsori prin ceilalți. Din nou, fă liniște în mintea conștientă și te du mai profund la nivel emoțional și vezi ce simți și ce crezi că ai putea să răspunzi la întrebarea cine ești tu. Iar dacă nu știi răspunsul, lasă-mi în comentarii cuvântul sau cuvintele cine sunt eu pentru a-ți trimite un workbook cu care să descoperi cine ești tu și cu care să lucrezi pas cu pas la vindecarea ta.